ziua, dragi prieteni! Sunt Gina Bradea. Vă invit să pregătim astăzi împreună un sos gremolada, un sos pe bază de pătrunjel, lămâie și usturoi, care este extraordinar de bun alături de cărnuri. Ce vom folosi pentru această rețetă? Pătrunjel. Am aici 2 linguri de pătrunjel verde, un cățel de usturoi, coaja de la jumătate de lămâie, o linguriță de ulei de măsline și un strop de sare, cât luăm cu 2 degete. Aceasta este una dintre variante. Sunt mai multe variante de preparare a sosului gremolada și le veți găsi în linkul din descriere, pentru că se face în foarte multe feluri. Voi veți alege ce variantă vi se potrivește cel mai bine. Cum procedăm mai departe? Punem usturoiul, coaja de lămâie, sare cât luăm cu 2 degete și o linguriță de ulei de măsline. În mod tradițional, gremolada se face la mojar. Se zdrobește totul și se amestecă cu foarte multă răbdare. Dar, mai modern, vom folosi un blender vertical sau un alt tip de blender de care aveți. Acesta este gremolada. Se poate sfărâma mai bine sau mai puțin pătrunjelul, iar acest sos se servește alături de preparatele din carne. Este foarte aromat, foarte gustos și dă un plus de savoare. Se servește în mod special alături de ossobuco alla milanese. Este o rețetă italiană pe care o găsiți de desubt. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și vă mai aștept să mai gătim împreună mâncăruri simple și gustoase. La revedere!